Vorbim despre revelația momentului în lumea tech din România, și anume creșterea explozivă a Elrond și a produselor lansate de Elrond, și anume criptomoneda eGold și aplicația Maiar, care își propune să democratizeze accesul oamenilor la lumea blockchain și cripto. Alături de mine în studio Beniamin Mincu, unul dintre cofondatorii acestei companii, cofondator alături de Lucian Mincu, fratele lui Beniamin, și cunoscutul antreprenor tech din Sibiu, Lucian Todea. Focus, focus. Drop it like it's hot. Say what? It's hot, no doubt about it. Bun, hai să explicăm puțin oamenilor care, repet, nu sunt familiarizați, și asta e și ideea, să se familiarizeze cu lumea asta cripto. Cum se explică această creștere foarte, foarte puternică? Te uiți la ora 12, e-goldul este 120 de euro, te uiți la ora 14, este 140 și așa mai departe. Să încercăm să explicăm care sunt principiile și cât de deosebită sau specială este această poveste în lumea blockchain cripto. Sigur. Cred că cel mai bun răspuns ține de useri. Numărul de useri care acum poate interacționa cu rețeaua Elrond, cu aplicația Maiar și cu moneda eGold a crescut dramatic în ultima săptămână. Și, practic, suntem într-un punct în care, cum spuneam înainte, rețeaua este live, funcționează, și pe această rețea am construit o aplicație care este posibilă doar din cauza că mai multe mini-aplicații au fost construite și date drumul pe rețeaua Elrond. Mini-aplicații care țin, de exemplu, de un Distributed Name Service, spre exemplu, care ne permite să avem un username, pe care noi îl numim Hero Tag în Elrond, în Maiar, și cu acesta oricine se poate interacționa, spre deosebire de alte aplicații sau wallet-uri unde întotdeauna trebuie să interacționezi cu private public keys. În Maiar poți interacționa cu un hero tag. Oricine poate trimite prietenului printr-un hero tag bani, și prin bani mă refer la eGold, mă refer la Ethereum, mă refer la Binance și foarte curând chiar și Bitcoin. Așa că creșterea ține în mod deosebit de numărul de useri, care a crescut exponențial pentru o săptămână de zile. Bun, deci practic e o legătură directă între lansarea Maiar și creșterea adopției și deci creșterea numărului de tranzacții în rețea. Bun. Exact, poate aici aș completa puțin. Ideea este că în 6 luni de zile de la lansarea mainnetului Elrond am reușit să atingem undeva la peste 1 milion de tranzacții procesate și undeva la 115.000 de conturi create pe rețeaua Elrond. În numai 4 zile de la lansarea Maiar am depășit 2 milioane de tranzacții procesate și peste 200.000 de conturi create. Acum, deja după încă o zi, suntem la undeva la 150.000 de useri în aplicația Maiar. Deci suntem pe o traiectorie extraordinar de interesantă. La ce ar trebui să se aștepte oamenii în continuare? Sigur că există mereu această discuție că nu se dau sfaturi de investit, de neinvestit, este normal. În lumea cripto există o volatilitate extraordinară și trebuie să fii pregătit tot timpul să pierzi tot dacă something is going wrong. Totuși, în măsura în care există anumită siguranță și o anumită predictibilitate, cam la ce ar putea să se aștepte oamenii legat de evoluția voastră pe termen scurt, că la mediu și lung nu ne uităm neapărat încă acum, ne uităm pe finalul discuției noastre. Cam ce elemente urmează să se întâmple? Voi aveți acest program de 100 Days of Growth, am pierdut numărătoarea astăzi pe la 30 și ceva de zile. Putem înțelege că timp de încă
60 sau câte au rămas, 70 de zile, vom vedea creșteri sau vom vedea noutăți. E posibil să apară și noutăți care să provoace scăderi? Cred că ce e important de stabilit din capul locului este că pe termen lung piața este foarte irațională. Pe termen scurt, piața este foarte irațională. Oricine ar încerca să prezică ce se întâmplă pe termen scurt, în general ratează punctul, așa că ce ne concentrăm noi să facem este să aducem adopție într-un ritm care nu a mai fost implementat în ecosistemul blockchain. Și ce am descoperit este că dacă adopția aceasta vine, vom fi foarte surprinși ulterior de rezultatele pe care le vom regăsi și în partea asta de preț. Așa că pentru cele 100 Days of Hypergrowth, le-am numit noi, am încercat o chestie care, din nou, efectiv nu a fost încercată de niciuna dintre echipele din ecosistemul blockchain, și anume în fiecare zi să venim cu un update, fie o colaborare foarte interesantă care urmează să fie construită, fie un update foarte important din punct de vedere al rețelei sau a ceva ce a fost construit și iese live. Și astăzi, ce s-a întâmplat, ce update ați făcut pentru cei care au testat e-gold și au văzut că, nu știu, practic li s-au dublat investițiile? Ce s-a întâmplat atât de deosebit? Astăzi s-au întâmplat două lucruri. Pe de o parte, numărul de useri în Maiar a continuat să explodeze. De departe, pentru orice startup, ăsta e cel mai important metric. Orice altceva este un proxy pentru ce încerci să faci în prima fază, și anume creșterea userilor. Dar, pe lângă asta, am lansat un tool care se numește Elrond Growth. Ce face Elrond Growth este adaugă transparența asupra felului în care rețeaua funcționează în momentul de față. Adică vezi numărul de tranzacții procesate în fiecare zi, vezi numărul total de tranzacții, vezi numărul de user cu distribuția lor pe categorie, adică câți useri dețin un e-gold, câți useri dețin mai mult, câți useri dețin mai puțin, și vezi toate lucrurile astea în timp real și le poți și lega de alte elemente pe care le descoperi cu privire la rețeaua Elrond. Așa că suntem super, super încântați de tool-ul acesta care dă un alt overview comunității asupra tot ce se întâmplă în Elrond. E posibil să fie fluctuații și negative în perioada următoare? Tot timpul este posibilitate să existe și așa ceva. De asta nu, cum am zis, nu ne concentrăm pe partea de preț, pentru că știm că există un fel de element din ăsta hipnotic. În momentul în care pierzi din vedere că ce contează sunt userii și adopția și te concentrezi asupra prețului, de fapt începi să pierzi userii și adopția și de fapt intri în parapeți. Așa că focusul nostru este pe useri și adopție, restul vor veni. If you're not moving fast enough, you're not moving. Legat de această poveste, văd foarte, foarte multe întrebări, guys, din social media, WhatsApp și așa mai departe. Nu vom putea să le luăm pe toate, promit însă că voi parcurge majoritatea dilemelor și întrebărilor în ce voi discuta în seara asta cu Beniamin și că vom încerca poate să luăm și câteva întrebări punctuale. Promit că alături de echipa mea, pentru a nu-i ocupa foarte mult timp lui Beni, vom răspunde și punctual în social media chiar după terminarea emisiunii, deci continuați să ne trimiteți mesajele voastre, sunt utile în orice formă, atâta timp cât sunt constructive. Sunt și aici destul de multe întrebări, au venit și înainte de a intra live, pentru că evident am promovat această întâlnire. Legat de structura generală a ecosistemului e-gold, pentru că așa funcționează pe principii de transparență absolută, le recomand celor care au ratat discuția de anul trecut să urmărească videoclipurile de pe YouTube, pentru că sunt încă actuale din punct de vedere al abordării. Avem practic public toate tranzacțiile, avem publice toate portofelele care dețin e-gold și așa mai departe și evident oamenii văd că anumite portofele au sume foarte mari, echivalentul a $500 de miliarde la
cursul de azi sau la prețul de azi și așa mai departe. Și evident apar îngrijorări din partea celor care nu sunt neapărat familiarizați cu sistemul. Ce e cu aceste big wallets și în ce măsură sunt ele sau nu așa numite balene care ar putea la un moment dat să destabilizeze ecosistemul? Cred că e foarte interesant că tocmai în seara asta am publicat în cadrul tool-ului pe care l-am pus live. Avem, cred că undeva la 6 exchange-uri cu wallet-urile lor și, practic, top 6 wallet-uri care sunt pe rețea, în mod deosebit, poate top 3, sunt exchange-uri. Exchange-uri unde oameni din întreaga lume depozitează e-gold pentru că vor să-i tranzacționeze sub o formă. Deci, practic, vorbim de Binance, vorbim de LDV, de exchange-uri importante care au nevoie de această masă de criptomonede pentru a asigura tranzacțiile și a face exchange-urile, da? Practic, nu că au nevoie, ci oamenii își depozitează bani acolo ca să-i schimbe unii cu alții. Practic sunt e-golds care nu aparțin unor wallet-uri deținute de indivizi, ci wallet-urilor mari ale exchange-urilor, nu? Ca să înțeleagă oamenii, exact așa funcționează într-un fel și wallet-ul de cripto din Revolut. Este un wallet al Revolut, de fapt, care operează un exchange în care, practic, criptomonedele pe care noi considerăm că le-am achiziționat sunt, de fapt, ale Revolut, da? Care acționează ca un exchange. Da? Această explicație. Da? Exact. Și avem chiar niște parametri foarte interesanți pe Elrond Growth, în care putem observa că, de exemplu, mai mult de 90% din supply-ul care există pe exchange-uri este pe Binance. Adică există un exchange care deține atât de mult din masa monetară totală, tocmai din cauza că oamenii preferă să schimbe lucrurile astea deocamdată. Deci, practic, ei își țin Elronzi, e-gold. Eu sunt pe vechi. Știi că noi am schimbat din IC Fast în Upgrade 100 acum vreo 2 ani, pentru că am ieșit în multi-branding și facem și producție audio și alte lucruri. Mai mergea cu festival și acum, dar în continuare oamenii spun, am ascultat aseară la... Deci știu cum e. Eu sunt pe vechi. Bun. Deci, practic, acești e-golds sunt în aceste exchange-uri pentru că oamenii decid să le țină acolo. Exact. Nu există o decizie centralizată. Pentru că asta e o altă, cumva, legendă urbană care circulă. În ultimele zile, ca să mă documentez pentru întâlnirea noastră, am intrat în toate grupurile de Telegram, de WhatsApp, de Facebook și văd cam care sunt preocupările comunității care deja este cu voi. E bine, iată să ajutăm cumva la culturalizarea tech and crypto and digital în această situație, inclusiv oameni care dețin deja cripto și care, din păcate, nu toți dintre ei înțeleg în profunzime. De aceea, dragilor, ca în orice, educația e super, super importantă. Nu vă repeziți să cumpărați, nu vă repeziți să vă creați conturi în diverse platforme dacă nu vă documentați înainte. Există extrem de mult material pe YouTube, aproape orice îți trece prin cap, dacă cauți, văd foarte multe întrebări. Cum schimb e-gold în euro, de exemplu, sau în dolari? Aceste lucruri sunt deja lămurite. Pe scurt, trebuie mutați din wallet-ul unde îi dețineți într-un exchange pe care îl alegeți voi, unul dintre acele exchange-uri care se văd transparent pe Elrond și care au volume foarte mari, și din acel exchange puteți apoi, printr-un stablecoin care e raportat la dolarul american, să transferați apoi în fiat, cum se numește. Fiat, văd că te pricepi. Fiat înseamnă, de fapt, moneda tradițională. Oamenii din lumea cripto nu spun bani, pentru că e o chestie și de orgoliu, știi, adică nu sunt bani, se numește fiat. Da. Ok, bun. Cât de validă e comparația dintre Elrond și UiPath? A fost foarte vehiculată în media, al doilea unicorn din România. Cum comentezi tu această etichetă, acest compliment sau această categorisire ușor de făcut, dar poate nu chiar 100% accurate, dar sunt curios să aud opinia ta. Sigur.
Cred că ideea de bază și probabil cea mai importantă este că atât UiPath cât și Elrond încearcă să livreze niște produse excepționale în categoriile sau în mediul în care activează și au ajuns să livreze ceva la un punct internațional. Ce contează pentru noi, și cred că același lucru contează și pentru UiPath, este ca userul, fie că userul înseamnă o altă companie, în cazul UiPath, fie că userul înseamnă un average internet user, în cazul nostru, să fie foarte, foarte mulțumit de ce experimentează și satisfăcut de aplicații, servicii și așa mai departe. Așa că dacă partea asta există, atunci suntem, cumva, am reușit să atingem punctul spre care țintim. Dincolo de partea asta, cred că sunt mai multe elemente care sunt similare și elemente care sunt distincte și diferite. Și aici cred că ideea este, din nou, orice companie poate fi în principiu evaluată pe baza a două elemente. Fie pe baza ultimei runde de finanțare care a fost închisă, fie pe baza cotației la bursă din ziua respectivă. Și sunt foarte multe nuanțe care se pot adăuga cu privire la ambele elemente, anume cât de reală e o evaluare în care au investit niște investitori și care pot umfla prețul atunci când compania e privată și care, odată ce este listată pe bursă, de fapt, e validată, sau mai mult sau mai puțin, sau mai există elementul în care pe bursă există tot felul de artificii care se fac, dar în ultima instanță atât Elrond cât și UiPath au trecut prin, au trecut prin o parte din elementele astea. Elrond a avut un private financing round și acum este listat pe bursă, așa că prețul pe care îl avem pe bursă, ori masa monetară totală care este în circulație, îi dă un anumit valuation, în timp ce UiPath încă este o companie privată, care probabil, din ce înțeleg, urmează foarte curând. Va avea un IPO și atunci vom vedea care e valoarea conform capitalizării bursiere. Exact. Eu zic așa, ca să intrăm așa ușor ca un fel de preview la ultima noastră parte, dar se leagă ideea și o să inserăm între partea cu explicații concrete legate de Maiar. Dacă e să facem un pas în spate și să nu încercăm să ne eliberăm puțin de ideile preconcepute pe care le avem vis-a-vis de cum funcționează economia, vis-a-vis de cum funcționează lucrurile în general în business și așa mai departe. De fapt, despre ce vorbim? Vorbim despre un soi de marketplace în care oamenii au încredere în anumite companii, au încredere în anumite produse și stabilesc pe baza unor principii, reguli, cutume, ori mici înțelegeri, care e de fapt acea valoare, care nu este palpabilă obiectiv neapărat. Este mai degrabă o combinație dintre obiectiv, ce vezi în contabilitate, și subiectiv, ce crezi tu că va urma sau ce crezi tu că înseamnă potențialul acelei companii. Și aici e o discuție interesantă. Nu cumva un marketplace complet descentralizat și complet decis de actorii din acel ecosistem, care își riscă practic banii proprii și personali, stabilesc cumva o evaluare a unei companii puțin mai cinstită decât cea făcută pe baza faptului că zic eu că WhatsApp face 18 miliarde când o achiziționez, sau cred eu că potențialul unei companii X sau Y este... Mi se pare că din punctul ăsta de vedere, cumva cea mai potențial în viitor corectă evaluare, de fapt, este una de tipul decentralized crypto approach,
După aceea ar fi capitalizarea bursieră, pentru că și acolo contează, nu? Intri pe un trader sau îi ordoni brokerului să-ți cumpere acțiuni la Apple, la Netflix, la Electronic Arts, you name it, și practic tu decizi că e în regulă să plătești X sute sau zeci de euro pe acțiune și ultima cumva mi se pare că este valoarea făcută de fonduri de investiții și uneori antreprenori care spun, bă, eu zic că am o idee de 1 miliard, deci hai să-i zic că o dau la 500 de milioane, că sunt băiat bun, știi? Sigur, exagerez puțin, dar dacă e să ne eliberăm puțin de ideile preconcepute, cumva sort of evaluation 100% fair is something like that. Cred că aici cele mai interesante experimente în piață se întâmplă în momentul de față cu o companie cum este Tesla, care a ajuns să valoreze mai mult decât toate celelalte companii auto la un loc, într-un interval extraordinar de scurt de timp. Și ce a făcut Musk în ultimele zile arată pe de altă parte și cât de imprecise și imperfecte sunt tool-urile astea, cât de mult pot fi distorsionate. Total de acord că partea de valuation pe care o faci pe baza ultimei runde închise este și mai imperfectă decât partea asta bursieră și că partea bursieră, de fapt, reprezintă un fel de încredere, pe de o parte, pe baza a ceea ce ai reușit să livrezi deja, și un fel de încredere cu privire la ce urmează în viitor. Adică majoritatea oamenilor care cumpără Tesla, cumpără pentru un alt fel de viitor pe care îl văd e de fapt ei în masă. O investiție care include inclusiv sentiment, include inclusiv o judecată subiectivă și ca un fel de, nu știu, cine decide că merită să dai nu știu câte zeci de mii de dolari pe un inel de logodnă. Păi tu decizi, pentru că ești în love și vrei să arăți valoare. Da, e interesant perspectiva și cred că ca să fim 100% corecți și față de ce numim deja economie tradițională, business tradițional, trebuie să spunem că și în lumea cripto se mai întâmplă și am avut exact povestea cu Dogecoin și explozia la mișto, cumva. Exact. A fost pur și simplu o glumă, o cioacă, cum se zice la mine în spatele blocului la Deva, care a dus la niște perturbări interesante în ecosistem și cumva și în zona cripto au fost, hai să recunoaștem, mulți excroci care au făcut ICO-uri de tipul când au ajuns la nivelul, la nivelul vostru? La jumate din nivelul vostru și au luat banii și au plecat. Deci nu există perfecțiune în lumea cripto și blockchain și evil în lumea tradițională. Peste tot există nuanțe. Exact. Și ideea este că avem tool-uri și interesant este că experimentul ăsta al lui Musk și al pieței a început din bursa tradițională. Adică am văzut un stoc care a explodat într-un mod super interesant pentru a-i arde pe niște oameni care făceau o altă chestie care e foarte îndoielnică și neetică acolo, anume dansau pe sicriul unei companii care se străduia să construiască ceva. Ceea ce mi se pare super interesant este că oameni din întreaga lume s-au aliat, au investit toate economiile lor, tot ce aveau și n-aveau, și au ars fondul ăsta. Foarte interesant, o discuție complexă și cumva pe alocuri, cred, chiar și periculoasă, pentru că noi tot timpul avem tendința asta cumva naturală să considerăm că planeta este după chipul și asemănarea noastră, că noi avem niște filtre etice, avem niște lucruri la care ținem, niște valori, dar mă întreb dacă data viitoare gluma o să fie legată de, nu știu, hai să blocăm 112 în timpul unui cataclism sau vreo altă demență de tipul ăsta, s-ar putea să mai fie așa de funny. Dar pe de altă parte, ca fenomen e super interesant că în acest caz, de fapt, s-au combinat tool-uri de digital cu o componentă etică importantă, pentru că băieții ăia și-o meritau, to be honest. Dar, ca toate în viață, să sperăm că nu vor fi duse și în alte extreme. Probabil că va apărea și legislație care va interzice, dar pe de altă parte trebuie să recunoaștem că nu e neapărat firesc să nu lași piața să decidă prin mecanismele
naturale, da? Încotro se duce prețul unei acțiuni și așa mai departe. Joaca asta de a hai să schimbăm regulile economiei, hai să ne prefacem că suntem dintr-o dată toți fanii unei prăjituri sau unui produs sau unei mașini sau să ne distrăm un pic cu o criptomonedă. Aici o grămadă de camere, avem și partea de Clubhouse pe care am încercat să o testăm săptămâna trecută, am încercat să evoluăm în momentul ăsta. Găsiți Hard Talk despre Elrond la Upgrade 100 în Clubhouse. Sper că ne și auzim acolo, să luăm și live 2-3 intervenții ale oamenilor din Clubhouse care ne ajută să experimentăm. Încercăm și noi aici, nu doar voi acolo la Elrond să mai improvizăm, de fapt voi nu improvizați, eu improvizez, dar testăm așa live. Mai au loc mici neplăceri și așa mai departe. Bun. Beni, în partea a doua a discuției, pentru că cred că am lămurit așa status quo-ul și pentru cei care poate nu sunt atât de familiarizați. Acum că am rămas după ora 20 doar cu oamenii care sunt oamenii noștri, știi? Suntem între băieții noștri și fetele noastre care știu treaba. Vreau să intrăm puțin mai în profunzime treptat. Unul la mână, hai să discutăm despre aplicația zilei și despre Maiar. Aș vrea să avem o discuție cu accente educative. Eu cred că avem această poveste, această treabă, noi românii, ne e cumva jenă să recunoaștem că nu înțelegem sau că nu știm anumite lucruri și eu aș vrea să îmi asum rolul acesta al omului mai puțin familiarizat cu treaba asta și împreună cu cei care ne urmăresc pe YouTube, pe Facebook sau live la Radio Guerilla, să încercăm să facem puțină educație vis-a-vis de ce înseamnă o aplicație de acest tip. Bun. Care sunt cifrele la zi din punct de vedere al adopției, încă o dată ca să ne fixăm în minte? Ce procent e o comunitate mai degrabă apropiată, locală, Elrond? Ce procent este internațional? Cum sunteți voi de mulțumiți vis-a-vis de adopție? Ce spun investitorii? Pe scurt, așa, poza zilei. Ideea este că am trecut de 150.000 de useri, undeva la peste 2.100.000 aproximativ de tranzacții și astea cresc în mod constant și numărul de conturi la fel crește foarte, foarte rapid. Ce aș invita pe oricine este să meargă pe growth.elrond.com unde se văd toate numerele astea live. Okay. Dar partea cea mai importantă este numărul acesta de useri pe care mergem și care crește cu o viteză extraordinară. Apropo de creștere și de ce ne așteptăm pentru viitorul imediat apropiat, noi tratăm lucrurile astea ca un experiment în desfășurare, însemnând că încercăm să batem recordurile cu privire la tot ce s-a întâmplat până acum în domeniul blockchain în ce privește adopția. Și atunci cred că vom vedea niște rezultate extrem de interesante chiar și după prima lună. Crezi că și în zilele astea vedem creșteri destul de accentuate și la Bitcoin? E ceva în ecosistemul cripto care îndeamnă oamenii să investească mai mult? Ce se întâmplă? Da, practic, dincolo de experimentul ăsta pe care îl vedem pe Twitter, cu oameni care încearcă să dovedească cât de imprecise sunt tool-urile pe care le avem despre piață, indiferent că e bursa tradițională sau crypto stuff, ideea este că la nivel macro există un fel de criză din asta de identitate în care oamenii descoperă pentru prima dată ce înseamnă inflația. Că poți, pe măsură ce se printează mai mulți bani, de fapt, începi să-ți pierzi valoarea banilor și când începi să suporți consecințe de genul ăsta, începi să-ți cauți alternative. Și pe fondul ăsta, pe fondul crizei, pe fondul altor elemente de genul ăsta, cred că vedem cea mai interesantă, cea mai accelerată adopție
din totdeauna pe partea de blockchain. Fie că vorbim de investitori foarte mari, instituționali, care investesc miliarde de dolari și, apropo de asta, Tesla a anunțat astăzi că a investit 1,5 miliarde de dolari în Bitcoin, după ce Musk a comentat de mai multe ori în contradictoriu. Eram ocupat să pregătesc întâlnirea noastră, plus pentru... Cine nu știe, mai am și vreo 3 companii de care mă ocup. N-am apucat să văd. Deci, practic, aflu o știre. Tesla a cumpărat mult Bitcoin. De 1,5 miliarde de dolari. Oh my God. Niște euro nu putea să cumpere și el. Poate la timpul lor. Important este că oameni de genul ăsta caută expunere pentru ecosistemul cripto și adaugă extrem de multă legitimitate și, de fapt, ne ajută să trecem din partea asta în care sunt foarte mulți early adopters și ne mutăm în faza în care, cum spuneam, există deja fonduri de pensii, fonduri de investiții extraordinar de mari cu miliarde de dolari, companii foarte mari, universități și startup-uri care toate năvălesc în ecosistemul crypto și blockchain, din cauza că înțeleg că cumva internetul ne-a ajutat să mergem înainte, am upgradat toată tehnologia pe care o foloseam, mai puțin tehnologia pe care am construit sistemul financiar, care, în mod interesant, a rămas tehnologie din asta de acum 40-50 de ani și care acum cred că și-a atins punctul la care oamenii au un motiv foarte, foarte bun să experimenteze cu tehnologia asta nouă, blockchain și crypto. O să vorbim puțin mai pe finalul discuției noastre despre ce pericole vezi eventual și ce predicții optimiste apropo de ce se poate întâmpla și cine ar putea să încurce această evoluție foarte, foarte interesantă.